Bine te-am regăsit, dragă viitoare mămică sau mămică, pe canalul meu de YouTube, sunt Dita Debner, și astăzi vreau să-ți vorbesc despre ce ai voie să mănânci în sarcină și mai ales ce primește copilașul tău prin intermediul placentei atunci când mănânci tu. În principiu nu ai niciun fel de restricții, așa cum nici în alăptare nu ai avea niciun fel de restricții, dar bineînțeles că aici putem să ne gândim la o hrană sănătoasă și aici îți rămâne ție alegerea să te gândești ce îți priește, ce este sănătos, ce este hrănitor pentru organismul tău, astfel încât bebelușul tău din burtică să nu consume din rezervele proprii ale tale și tu să rămâi cu minusuri. Deci, eu ți-aș recomanda o dietă vegetariană sau vegană, măcar din când în când. Dacă nu se poate, atunci măcar 50% din mâncarea pe care o mănânci zilnic să fie hrană vie, adică neprocesată termic, adică mănâncă legume, fructe, verdețuri, ierburi, tot ce se poate mânca, pentru că pământul este plin de bunătățuri, deci nu se poate să trăim numai cu carne. Vă spun din experiență că am foarte multe mămici care sunt vegetariene sau vegane și nu au avut niciun fel de probleme la creșterea bebelușului. Totul este să vă informați și să ajungeți voi la concluzia că ceea ce mâncați este sănătos. Încă un indiciu, întotdeauna citiți eticheta de pe spatele alimentelor, dacă au etichetă, dacă nu cumpărați direct de la piață sau, eu știu, direct de la oameni pe care îi știți cum cultivă legumele și fructele pe care le au în grădină. Cum se hrănește copilașul în timpul sarcinii voastre? De la bun începutul concepției există niște variante de a se hrăni, chiar dacă el încă nu și-a activat stomacelul și alte organe vitale, ci se hrănește prin intermediul unui alt organ exterior care îl hrănește. În primele săptămâni de viață, chiar imediat după concepție, copilașul primește mâncarea și crește datorită unui săculeț care este atașat de sacul lui amniotic în care el crește în lichid. Da? De ce crește un bebeluș în lichid? Pentru ca să aibă loc și să nu fie limitat și să poată să se dezvolte armonios în toate părțile lui, deci să nu stea efectiv așezat pe ceva care să restricționeze, de exemplu, creșterea lui pe spate sau pe burtică. Deci, copilașul crește în lichid, va fi peștișor, să zicem, aproximativ, da? Tot timpul sarcinii, iar în primele săptămâni, până se formează placenta, acel organ miraculos care vă hrănește copilașul timp de 8-9 luni, el se hrănește din acest sac cu un gălbenuș, ca un gălbenuș de puiuț, de găină, din care în momentul în care acesta se termină, până atunci se formează placenta și placenta va crește odată cu bebelușul și va ajunge să fie destul de măricică în momentul în care o să nașteți copilașul, o să vă vedeți și placenta care v-a hrănit copilașul. O să vă arăt acum câteva imagini, cam cum arată acel săculeț, cam cum arată placenta în momentul în care ea se lipește de fundul uterului, adică fundul de peretele uterin, să zicem că acesta este peretele, iar placenta se va lipi efectiv de perete și va primi din circuitul sanguin al mamei. Aceasta este o placentă, da? Vedeți că ea are foarte multe vase de sânge, are o venă și două artere care se leagă de cordonul umbilical și de buricul bebelușului, iar bebelușul timp de 9 luni primește efectiv oxigen, nutrienți și face acel schimb de hrană și schimb de reziduri prin acest organ care este exterior lui, placenta. Deci, placenta este efectiv lipită de uterul mamei, iar prin faptul că uterul este un organ foarte irigat de sânge, da, el va primi hrană din circuitul sanguin al mamei, iar placenta va primi acest sânge oxigenat și plin de nutrienți, va prelucra acești nutrienți și oxigen și va trimite prin cordonul umbilical la bebeluș. Aici avem, să zicem, cum arată placenta pe dinăuntru. Placenta este un organ foarte, ca o meduză foarte mare și roșie, da? Este plină de sânge
și are foarte multe capilare, foarte multe vene, foarte multe vase de sânge prin care copilul este tot timpul oxigenat și primește hrană. Deci, ceea ce mănânci tu, dragă mămică, trece direct în circuitul sanguin al mamei și hrănește absolut direct placenta. Deci, contează foarte mult ceea ce mănânci, pentru că orice intră la tine în sistem, intră automat și la copil. De aceea, în sarcină nu este indicat alcoolul, chiar deloc. Nu este indicat niciun fel de excitant nervos, precum cafeaua, cacaoa sau alte, Doamne ferește, Red Bull sau alte lucruri care energizează și agită foarte tare, nu numai mama, ci și copilul, pentru că, din păcate, placenta nu are o barieră în care să zică, ok, mie îmi place de tine, tu, pentru că ești un morcov, poți să intri în sistem și să hrănim bebelușul, da? Deci mama, dacă mănâncă prostioare, copilul o să primească fix aceleași prostioare ca și mama. Deci atenție la ce mâncați, pentru că același lucru se va întâmpla și cu copilul vostru și nu numai că va primi acele arome, ci lichidul amniotic se va impregna și el cu aceste arome pe care mama le primește din hrană. De exemplu, s-au făcut niște studii în care s-a arătat că bebelușii înghit cu mai multă plăcere atunci când mama mănâncă fructe, da? Fructe dulci, de exemplu. Ce se întâmplă? Bebelușul în sacul lui amniotic face un circuit. El înghite acel lichid amniotic și face pipi. Acest lichid amniotic se schimbă la 2-3 ore. Deci dacă ar bălti copilașul în același lichid 9 luni de zile, ar face moluște și broscuțe și alge și toate felurile. Dar faptul că acest lichid se schimbă la 2-3 ore lasă acea apă să fie curată. Deci circuitul pe care îl face bebelușul este de a înghiți și de a face pipi. Deci, femeile care fumează, se știe că bebelușii nu înghit cu aceeași viteză acel lichid amniotic, deci îi deranjează, iar nicotina sigur nu este ok pentru bebelușul vostru. Așa că faceți cumva să scăpați de aceste adicții care nu fac bine nici vouă și nici copilașului vostru. Bun, deci bebelușul timp de 9 luni se hrănește prin acest organ endocrin care se numește placentă. Hai să vedem. Placenta are o venă și 2 artere. Prin venă, invers față de circuitul nostru, de obicei vena ce transportă? Transportă rezidurile în organismul unui adult. Ei, la copil, vena are rolul de a transporta sângele oxigenat, de data asta, de la placentă la copilaș și îi oxigenează toate organele, îi oxigenează creierul și îl hrănește. Iar cele 2 artere care vin tot prin cordonul umbilical, ele aduc rezidurile din corpul copilașului, ceea ce nu i-a trebuit, ceea ce nu a trebuit să prelucreze, și le duc în placentă, iar placenta predă acele reziduri mamei. Mama le prelucrează prin rinic și suprarenalele ei, de aceea este foarte important să beți foarte multă apă, nu sucuri, nu supe, nu apă. Pe lângă sucurile naturale, proaspăt stoarse, da? Nu bem nimic acid, nu bem sucuri acidulate, mâncăm totul cât mai proaspăt, pentru că rinichii noștri fac treabă dublă acum. Deci, ideea că să mâncăm pentru 2 este total greșită, nu este necesară, oricum nu puteți, pentru că stomacul care s-a lipit cumva de coloana voastră vertebrală, fiind înghesuită de creșterea burticii voastre, nu o să mai aibă capacitatea pe care o avea când era un organ normal într-o femeie negravidă. Deci, beți cât pentru 2 oameni, nu mâncați cât pentru 2 oameni,